Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina pentru cei care nu mă cunosc și mă bucur ca de fiecare dată să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură generală, atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, nu trebuie să uitați un aspect important și anume faptul că sunteți singurii care vă puteți decide viitorul, așa că, dragilor, vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care, într-o mai mică sau mare măsură, au vreo legătură cu această zodie a berbecului. Desigur, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Luna, Ascendentul, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră în momentul în care urmăriți această lectură. Și haideți să vedem, am ales acest oracol de lumini și umbre și să vedem care este energia dragilor mei din Berbec. Și avem Sirena Eclipsei. Se pare că va apărea o puternică schimbare de energie. Avem numărul 10, un ciclu care se încheie și un altul care se pregătește să înceapă. Există o mare putere de transformare într-unii dintre voi, manifestați dorințe universului, divinității și se pare că chiar se și îndeplinesc. Mai ales că se concluzionează o etapă din viața voastră, ajunge la sfârșitul său natural și atunci deja vă pregătiți pentru ceva nou ce vine în viața voastră. E posibil, dacă vorbim pe partea asta a umbrei, să fi participat la vreun scandal, la vreo dispută unde cumva s-au spus niște adevăruri. De asemenea, trebuie să vă spun că pe partea asta mai luminoasă, cumva, sunteți mult mai atenți și ați vrea cumva să schimbați ceva la garderoba voastră, să schimbați ceva la aspectul vostru fizic, la cum vă arătați voi, care este apariția voastră, da? Nu știu, vreți să schimbați ceva radical în viața voastră? Tocmai de aceea avem și o puternică schimbare de energie. Vom pune această carte aici, sper să se vadă măcar un pic, este foarte mare. Și haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragilor, pe partea asta profesională în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, ce vine pentru dragii mei din Berbec pe parte profesională de când urmăriți această lectură. Sunteți destul de încurcați în gânduri posibil, vreți să realizați foarte multe și cred și eu cu acest surplus de energie cumva parcă sunteți mai plini de viață. Haideți să vedem. Și avem, dragilor, avem din nou transformare, ceva care s-a terminat. Ceva care s-a terminat și sunt două cărți, de fapt, care mi indică acest lucru. Pe plan profesional, ceva a ajuns la sfârșitul său natural. Și avem, bineînțeles, și o regină de cupe, care ne vorbește foarte mult de reușite în proiectele pe care vreți să le faceți. Sunteți foarte creativi. Lumea îmi vorbește de asemenea de, în sfârșit, cumva veți rezultate bune relaționate cu partea profesională. Unii dintre voi e posibil să se gândească poate la o călătorie în străinătate, poate în interes de muncă sau eu aș mai spune că tocmai prin închiderea acestei etape s-a întâmplat ceva, cum bine am văzut și cu această energie, nu știu, ori a avut loc o dispută în care s-a spus un adevăr, poate să fie legat de locul de muncă. Cert este că cu arcanul major, moartea, cumva schimbările au venit și se pare că sunt schimbări favorabile pentru voi la nivel profesional. Da, o energie extraordinar de bună.
E posibil pentru cei, de exemplu, care poate căutau un loc de muncă, da? E posibil să vă ajute o persoană pentru a găsi acest loc de muncă. Nu știu dacă zodiile de apă, rac, pești sau scorpion vă spun ceva, dar e posibil să aibă legătură cu acest lucru. De asemenea, îl avem pe Saturn care ne vorbește de lecții de viață. Tu cam ți-ai învățat lecțiile. Cumva ai învățat, poate, sau ai terminat un studiu, un curs în care tot ce trebuia să înveți, ai învățat. Și e posibil unii dintre voi chiar anumite temeri să vi le înfrângeți și să le cumva să învingi toate fricile care te puteau bântui până acum. Vine o creștere la nivel personal, vine foarte multă înțelepciune și ceva dificil se apropie de sfârșit. Sau dacă ați așteptat poate un răspuns relaționat cu munca, se pare că în sfârșit se termină această așteptare. Haideți să vedem pe plan material. Avem un cavaler de cupe care ne vorbește despre rezolvarea unor probleme la nivel material. Haideți să vedem și ce cărți mai avem. Foarte multe cupe, dragilor, trebuie să vă spun acest lucru. De când am început această lectură, foarte multe cupe și, după cum bine vedem, și această carte este o sirenă, deci are legătură tot cu elementul apă. Aici avem foarte multe cupe, asta înseamnă elementul apă care predomină. Asul de cupe nu poate să vorbească decât de lucruri foarte bune pe plan material. Și aș spune, sunt prea multe, pe plan material, mă scuzați, așa cum bine v-am spus, lucrurile se vor rezolva. Dacă ați avut ceva probleme sau ceva de rezolvat în planul ăsta financiar, asul de cupe îmi vorbește de asemenea de reușite. Posibil unii dintre voi să găsiți, nu știu, ori niște bani pe care i-ați pus deoparte acum multă vreme și poate ați uitat de ei. Alții pot, o să știu că sună un pic ciudat, dar alții pot găsi poate chiar bani pe stradă, pur și simplu. Ni se mai întâmplă. De asemenea, întâmplări care, într-un fel sau altul, vă aduc bănuți. Posibil chiar și o mărire de salariu pentru unii dintre voi. Și avem pajul de spade care îmi spune totuși să fii chibzuit, să nu cheltui pe lucruri necesare și, în general, aș spune că problemele tale, dacă ai avut ceva probleme, încă o dată se confirmă că ele se vor rezolva. Apare o nerăbdare, apar lecții noi pe care le-ai învățat, poate cum să comunici mai bine atunci când vrei să obții poate o anumită sumă de bani, da? Ai împrumutat așa un pic din caracteristicile gemenilor, aș spune. Haideți să vedem, pentru cei care sunteți într-o pereche, ce aduce următoarea perioadă în dragoste, în viața asta sentimentală. Și avem un 8 de spade. Se pare, dragilor, că ați fost destul de blocați unii dintre voi, chiar și în pereche. Dar acest blocaj dispare ca luat de vânt. De ce? Pentru că avem un soare frumos. Dacă ați avut ceva probleme în relație, dacă cumva nu știu, discuții mărunte, nu aș spune că poate voi v-ați făcut niște gânduri care nu aveau nimic de văzut cu realitatea și este foarte interesant de ce avem un soare, dar în același timp avem două cărți negative, practic. Una care ne vorbește de o situație în care voi v-ați făcut o felul de gânduri și de idei despre perechea voastră care posibil să nu fie avut nimic de văzut cu realitatea. Sau chiar să nu aibă nimic de văzut cu realitatea, dar în același timp lucrul ăsta v-a stresat extraordinar de tare. Și chiar dacă cumva cu soarele aici avem, cum să zic eu, multă iubire, pasiune, dificultăți care vor dispărea, cumva parcă tot nu vă vine să credeți. Parcă tot o țineți așa într-una, domne, nu cred eu așa ceva. Am vrut să mai scot o carte.
Da, pentru că într-un final veți afla adevărul și veți vedea că cumva poate grijile voastre nu au fost chiar atât de bine întemeiate. Ia haide să vedem de ce v-ați făcut voi așa multe griji. Din cauza unor discuții, a unor certuri posibil, da, care au avut loc nu numai între voi, probabil că au venit mai mult aceste certuri cumva aduse un pic din afară, poate de la alți membri din familie sau, dacă, cum am mai spus, locuiți, poate cu alți membri ai familiei, sub același acoperiș, da, la același domiciliu sau cu alte persoane, cumva au influențat negativ relația voastră, dar vreau să vă spun că cu acest soare aici lucrurile vor dispărea și într-un final se va afla adevărul, veți avea acea claritate și acea siguranță că totul este ok și că nu ar trebui să vă faceți probleme. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei și voi sunteți supărați, vai, dar de ce sunteți așa de supărați? Dragilor, am un 5 de cupe pentru cei care sunteți singuri. Aș spune că acest 5 de cupe vine cu, aș spune cu o decepție, ceva care ție nu prea ți-a ieșit bine în trecut și asta te-a făcut să fii un pic pesimist sau chiar să fii blocat în ceva din trecutul tău, fără să-ți dai seama de fapt că sunt lucruri mult mai importante de multe ori în viață și că chiar dacă pierdem din când în când câte ceva, uite, pe plan sentimental, asta nu înseamnă că e totul pierdut. Totuși mai avem aici 2 cupe care sunt pline, da? Nu este totul pierdut. Avem un rege de bâte care vine cu cineva care are sentimente vis-a-vis de voi și care încearcă să te protejeze, să aibă grijă așa de voi, dragilor singurei, care poate ați pus ochii pe cineva sau știți că există cineva care în permanență e acolo când aveți cea mai mare nevoie de respectiva persoană. Iar nouăle de monede vorbește foarte mult de dragoste care vine și se îndreaptă către tine și va fi foarte intensă, va fi foarte puternică. Dar există cineva, gândiți-vă bine pe cine aveți în jurul vostru, pentru că există cineva posibil dintr-o zodie de foc, la fel ca și voi, berbegler sau săgetător, care cumva încearcă să te ajute cu ce poate, poate să vină sub forma unei prietenii, dar ca și sentimente de desubt de această prietenie, în spatele acestei măști, de fapt, este cineva care chiar are sentimente pentru voi. Haideți să vedem ce spirit animal, să ne întoarcem și noi drepte, ce spirit animal vă însoțește în această următoare perioadă de când urmăriți această lectură. Și avem spiritul câinelui, care vorbește de prieten, exact ce vă spuneam. Azi voi iubi fără niciun fel de condiție pusă. Energia și entuziasmul sunt inspirația mea. Aleg să fiu fericit, sunt protector și prietenos. Poate că ar trebui și voi să împrumutați această energie a câinelui și cumva să încercați să fiți un pic mai... să vă deschideți, să lăsați trecutul în pace, că oricum nu are nimic nou să vă spună. Și vreau să vă mai spun un lucru, și suferința are timpul ei, trebuie să-i dăm timpul ei necesar, indiferent de ce suferință vorbim, dar după care trebuie să ne oprim, da? Trebuie să-i dăm timpul necesar, am suferit, ne-a durut, dar să încercăm să ne recompunem înapoi, pentru că așa este viața. Haideți să vedem și fazele lunare, ce mesaj are pentru voi, dragilor din Berbec, în această ultimă perioadă de când urmăriți această lectură. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Și avem primul pătrar din Capricorn, eliberează acel tu amabil. E ca și cum am spune, știi, încearcă pentru că ai sentimente, ai calități în interiorul tău pe care nu le scoți.
la suprafață din N motive, fiecare știe din ce motive. E cumva un îndemn de a te elibera, de a redeveni acea persoană care erai înainte. Este un moment foarte bun și am văzut foarte bine că avem de-a face cu transformări, cu noi începuturi. Și dacă tot începem un nou început, hai să o luăm de la capăt. Tragem linie și de la capăt. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu mă bucur tare mult că v-am avut aici lângă mine. Sper că v-a plăcut, sper că ați rezonat. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, nu uitați, dați un like, lăsați un comentariu, distribuiți, sau dacă cumva nu v-ați abonat, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și vă urându-vă toate cele bune, multă energie pozitivă și multe vești bune în următoarea perioadă, până data viitoare când ne vom revedea. Să fiți iubiți, dragilor!